Astăzi a avut loc o ședință a Consiliului Local din Drobeta Turnu Severin, unde au fost votate puncte importante pe ordinea de zi. În cadrul evenimentului s-a hotărât premierea elevilor care au obținut nota 10 la evaluarea națională și la bacalaureat, iar doi cetățeni importanți din municipiul nostru, care astăzi nu mai sunt printre noi, au primit titlul de cetățean de onoare. Acordarea titlului de cetățean de onoare post-mortem preotului Adrian Claudiu Căpitănescu și artistului plastic Constantin Plăvițu a fost un moment în cadrul ședinței care a stârnit multe emoții. În sală au fost prezente și familiile celor doi severineni. Dacă ați observat și noastră, în anii mei de mandat am pedalat mai puțin pe această onoare a cetățeanului, pentru că eu consider că cei care merită titlul de cetățean de onoare trebuie să fie și oameni deosebiți pentru comunitate, să ducă înainte comunitatea, și am considerat că preotul Căpitănescu și artistul plastic Constantin Plăviciu sunt doi oameni minunați, doi oameni care nu se mai află printre noi și merită să le acordăm această onoare. Domnul Adi Căpitănescu, preotul, pentru munca de voluntariat depusă în sprijinul celor fără venituri, celor cu săraci, prin modul în care a înțeles să-și ducă misiunea de preot la bun sfârșit. Constantin Plăviciu ne-a reprezentat cu cinste atât în țară cât și în străinătate. Este un om care a pus umărul la ridicarea culturală a orașului Drobeta Turnu Severin prin toată activitatea pe care a depus-o. Constantin Plăvițu, un mare om de cultură, și-a pus amprenta pe aproape tot ce înseamnă semn și culoare în arta plastică contemporană în Mehedin și peste tot. Aș vrea să găsesc cele mai frumoase cuvinte care să omageze pe artistul Constantin Plăvițu, soțul meu. Însă, oricât aș încerca, le găsesc insuficiente și sărace pentru a descrie realizările sale în artă, premiile obținute, participările la expoziții personale de grup internaționale, cât și activitatea sa artistică. Cu atât mai mult, nu aș putea în niciun fel să descriu astăzi, nici măcar într-un milion de cuvinte, cei 30 de ani de viață împreună. Părintele Adrian Căpitănescu, un om cunoscut drept implicat în activitatea sa și iubit de enoriași, a plecat mult prea devreme dintre noi. Cuvintele sunt de pisos. Eu nu sunt așa o bună oratoare și n-aș fi vrut să vin toată dumneavoastră să citește la dată, nici totul, nu am făcut-o niciodată. Ce pot să spun, că vă mulțumesc din suflet și, într-adevăr, nici eu n-aș fi dorit să fiu aici singură, aș fi vrut să fie alături de mine și să ne bucurăm fiind în viață de acest titlu de cetățean de onoare. Vă mulțumesc pentru tot sprijinul acordat. Tot în cadrul acestei ședințe s-a aprobat acordarea unor premii elevilor care au obținut nota 10 la evaluarea națională și la bacalaureat. Avem trei tineri care la examenul de capacitate și la bacalaureat au luat notele maxime. Am hotărât să îi sprijinim, să-i premiem cu 2500 de lei, puțin mai târziu, dar cu voie bună. Ne-am dorit să cheltuim mult mai mulți bani de la bugetul local pentru tineri capabili, pentru copii care să ne reprezinte cu onoare și cu bucurie în toate mediile în care vor merge de acum încolo. Cei care sunt la capacitate rămân în oraș, cei care au terminat bacalaureatul merg la facultate, merg în alte zone și ne bucurăm să le putem da astăzi și noi o mână de ajutor prin acești bănuți pe care îi primesc. De asemenea, în cadrul acestei ședințe au fost aprobate și alte investiții importante pentru municipiul Drobeta Turnu Severin.